Salutare Tasman și bine ați revenit la un nou episod din GTA 5. Astăzi suntem alături de David. Salut! Eu voi juca. Da, el joacă. Vreau să vă zic că am luat GTA-ul de la început. Tum, țică, țică. David, după ce o să facă misiunea astea, o să încheiem și noi acest episod aici. Și eu vin. Te rog, lasă-mă să fac toată misiunea. Vrei să știi de ce? Că mi-e greu să țin tableta. Păi numai că te intru pe fereastră. Te rog, Obi, și în plus ești șmecher să intri. Păi n-am intrat niciodată, că tu mi-ai luat-o. Ți-am luat-o? Da. Nu ți-a luat-o. Nu, tu mi-ai luat-o. Stai așa să spun ceva la ureche. Să spui să nu se mai aboneze la Dorina Veche. O să scriu în descriere. Așa, vedeți? Schimbă canalul, David. Prea rapid! Și după mă lași pe mine să intru pe fereastră. Da. Ok. De ce? De aia. Știi că mă furișez, îi dau una la grădinar în cap? Și urc. Da, eu o fac. Aia cu grădină. Închide-i. Ai changed your man. Și episodul ăsta va fi numai de misiuni. Dadis. Da. Adică tăticu. Dar să dau mai în spate. Viteză maximă. Te rog, nu spune că e adăr, te rog, nu spune că e un adăr acolo, te rog, nu spune că e un adăr acolo. Te rog, spune că e un adres acolo. Nu e adăr. Te rog, nu spune că e un adăr mai încolo. Te rog să nu... Adăr. Ui! Bă, ce bulan a avut David azi. Dar de ce vrei să fie? Ca să renunț la misiune. De ce să renunț eu la... LOL? Cea mai tare schemă. Wow. Așa o să fie intro, cea mai tare schemă. Intro. Titlul. David, poți să-i fac eu de aici. Pare rău? Te rog. Te rog. Te rog. Te las să intri pe fereastră, nu-i de ajuns, Obi. Dar după ce îi dai un pumn în cap la grădinar. Go. Nu cred! Nu pot să cred. Haide. Skip. Ritri. Ce crezi că e video? Skip. Pum. Trebuie să ai grijă. Stai așa să se întoarcă. Dă-i pătrat! Stai așa. Așa. Și acum fugi în către el. Fugi către el. Bă! Bă, nu cred! Dar cum? Dă-mi coa. Nu cred. Ține. Nu vreau să o țin. Bine. Dar după ce l-am omori, e rândul meu. Păi și intru și pe fereastră. Rapid. Bine. După cum... Da. Dă-i misiunea, mă. Bă, am tras pe lângă. Nu, vrei să știi de ce s-a auzit cu sunetul? Da. GTA. Se vede bine? Poc. Poc. Gata, da. Stai. Dar nu intri pe fereastră, Obi. Ba. Că nu e corect. Nu e corect. Nu e. Serios. Am noroc. David are bulan azi. N-are. Ia.
Nu, excuse me. Nu te du la Jimmy. Știu. Nici la Tracy. Dar știi ce nu înțeleg eu? Ah. Cum n-ai faci un jaf când proprietarul e în casă? Știm? Să dăm Păi mișto. acum! Că te-ai ridicat. Bă, de-aia. Tu. Dar eu intru pe fereastră. Fă tu tot, dar eu conduc și intru pe fereastră. Okay. Sau fă tu misiunea asta și fac eu următoarea, ok? Ok. Deja mă enervează. Tan, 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 Nu cred. Are dreptate, seriously? You're a real pro, Santa. A real pro. Now you're a great student. Now just loosen up those hips. Gata. Deschide. Tan, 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 După cum vedeți, trebuie să se ducă acolo. Fixăm să se vadă bine. Lasă, lasă, așa. Tum. Ține pe mașină. Mai mult pe caracter filmează, ok? Așa? Așa. Dar tu Hai să nu, vedem. știi că nu trebuie să te miști, nu? Îmi pare rău pentru blocări, dar n-am ce să-i fac. Hai, Bobby. Acum e tare să găsești un adăr. Nu Bă, cred adăr. ce? Nu cred adăr. Unde? Automatic pushed against your skull. Unde? Fix în față, mergi în față. Just keep driving where you're going. În cealaltă parte, partea opusă. Aici? Nu. Mergi în stâng, în dreapta. Acolo. Aia albă. Oh, mi s-a părut. Mi s-a părut. Nu e aia parcată. Uite ce prost, cum să mi se pare că mașina aia e un adăr. David, nu Da. se filmează bine. Ah, Îmi pare rău, oameni. mă dor mâinile. Băgăm viteză maximum. Nu pot să bag no motion. Bleh. Îmi pare rău. Am făcut un flip. Flip, sigur, flip. Da. 100% flip. De câte ori se izbește, eu voi tremura din tabletă. Vai. Te-ai prins ca și cum am fi în viața reală. Dar nici chiar așa. Păi nu așa vezi când te cu tremuri. Nu. Pe aproape. Și chiar dacă o să zic că stop the car, noi nu o să ne oprim. Nu? Da. Așa-i. Hey man, it's Jess up here. Okay. Stop the car. Hold on. Is that the place? Yeah, that's the place, man. Oh, Și când se izbește în fereastră, voi tremura. Hei, hei. Nu, chiar Cât de așa. tare. I'll put 2 rounds in the back of your skull. Nu tremur tare. Hai că nici chiar așa tare. A, s-a blocat. Still got this gun. Și pum. Man, shit! La bătaie? Da. Uitați, oameni buni, un boxer profesionist, caracterul meu. Poc. Hai să... I spit on punks like you. De ce ai dat-o? See now, you pissed me off. Dar du-te, bă! Gata, ești. Stai să mai vedem. Get Complications. complications. Trebuie să luăm mașina. Cât am filmat? Mă, 9 minute. Păi, Cam atât cu acest stai episod așa, din mai ziua bine de dăm azi. misiune. Nu. Te rog. Cam atât cu acest
cu acest episod din ziua de azi. Nu uitați să vă abonați, să stați în like, noi ne vedem sigur data viitoare. David arată butonul de like. Like. Pa, pa! Bleh.